Salutare! Bine ați venit pe canal! Eu sunt Bacterie, iar astăzi vom confecționa un plantator. Dacă, la fel ca mine, ai întârziat în a pune ceapa în pământ, un astfel de plantator, ca acesta pe care urmează să-l construim, îți va ușura munca și o face mult mai eficientă și rapidă. Ideea nu e originală, am mai văzut și alte plantatoare de ceapă pe net, dar cred că îi putem aduce unele îmbunătățiri pentru a fi mai durabil. Avem nevoie de o scândură. Aceasta este de 10 cm lățime și am tăiat-o la 150 de cm lungime. Prima dată am să măsor jumătatea scândurii. Am să trasez o linie pe lungimea scândurii pentru a marca mijlocul. Și apoi din 10 în 10 cm voi marca găurile. Prima o voi face la 9 cm ca să încapă. Cu o bormașină cu un burghiu de 2 vom găuri apoi la 10 cm unde am marcat. Vom da niște găuri pilot. Îmi va mai trebui o freză de 20 de mm pentru a da niște găuri superficiale în scândură. O găsiți la oricare magazin de bricolaj. Vom freza aproximativ 5 mm în suprafața scândurii. Nu ne ducem mai mult, că nu ne trebuie mai mare, doar vreo 5 mm să zic. Mi-au ieșit unele mai adânci, unele mai puțin adânci, dar nu contează foarte mult acest aspect momentan. Pentru următorul pas avem nevoie de o coadă de mătură din lemn. O vom măsura și marca la 8 cm. Aceasta va fi practic adâncimea găurii în pământ, găurilor în pământ pe care le putem face cu plantatorul. Cu ajutorul unui ferăstrău vom începe să o tăiem. Vom lua din nou scândura și apoi cu ajutorul unui ciocan vom bate aceste bucăți de cod de mătură în găurile făcute cu freza înainte. Nu trebuie să le batem foarte tare, nu mai trebuie să le fixăm un pic. Trebuie să avem grijă să rămână cât de cât drepte. Cu un burghiu de 4, acum vom da gaură din partea cealaltă prin coada de mătură, o gaură pilot, pentru că această coadă de mătură are un material mai dur decât scândura și necesită aceste găuri pilot. Va trebui să ținem de bucățile de coadă de mătură cât găurim. Ele mai cad, le mai fixăm și continuăm operațiunea. Ultima operațiune ce o avem de făcut este fixarea cozilor de bucăților de coadă de mătură de scândură cu niște holșuruburi. Astea ale mele sunt 6 pe 5, cred. Le vom înfileta prin găurile pilot ce le-am trasat înainte, ce le-am dat înainte.
Acesta este plantatorul nostru de ceapă terminat. Dacă mai dăm și o vopsea sau un lac, ne va ține foarte mult, îl vom folosi mulți ani. Din păcate pentru mine, acum chiar că trebuie să mă duc să mă apuc de plantat ceapa, nu mai am nicio scuză. Tot am lungit-o, că trebuie să fac video ăsta, dar acum chiar trebuie să mă duc să plantez ceapa. I-am mai făcut niște modificări, am vopsit-o ca să nu se prindă pământul umed pe ea și am ascuțit vârfurile astea ca să intre mai bine. Și cam așa ceva iese. Am reușit de am pus toată ceapa. Cam așa va ieși. Sunt foarte mulțumit de cum merge treaba. Merge super repede pusă ceapa în acest mod cu unealta asta. Nu uitați, dacă v-a plăcut, share, like și subscribe.